au un imperiu, efectiv. Îți metrezi de chinezi. Un imperiu ori creat, pe bune. Au monopol pe tot ceea ce înseamnă Phuoc, tot Vietnamul. Creat un imperiu și aici la Bana Hills. Au extrem de multe locații. Ne vedem de sus. Puhoiul spre cable car. Sper că într-o oră să putem prinde. Roșu, gaz albastru! Donald Trump is here. No, he's not. La primul punct e cam țuțucă, dar se vede. Există un French Village aici, pentru că inițial Bana Hills a fost construit cu scopul de fi stațiune de vacanță pentru francezi în perioada colonialistă. Și de atunci s-a transformat în așa ceva. Uite. Încă nu s-a deschis, da. Da, cumva e... Uite, Ron Spa. Cumva e bine așa. Beer Plaza. Ar trebui să fie Wine Plaza. Gare Morin. Morin? Morin. Uite, fain, uite. Gare Morin. Totul aici îmi dă impresia de o Franța contrafăcută. Da, asta e. Păi e French Village. Da. Adică trebuia să aibă și ei ce aici? Fac poze cu turnul. Hai să facem și noi poză cu turnul.
Aici e scaunul ăla de te urcă și îți dă drumul de sus. Wow! Hai să vedem de unde se aude. Intrăm în zona spirituală. E foarte comercial, dar e incredibil ce putut să fac aici. Incredibil, absolut.
Deci avem funicularul, linia de funicular care duce la Luna Castle. Nu poți să ajungi de la una la alta, de asta facem prima dată Golden Bridge-ul și apoi, dacă ne rămâne timp, că noi pentru aia am venit. Dacă vrei să te încălzești în drum spre Golden Bridge, așa de bine miroase aici popcorn și French baguette. Na, poftiți. Hai că până la urmă mergem la Lunar Castle acum, de fapt e Lunar Castle. Nu e Lunar Castle, nu Luna Castle. Da? Avem castel. Deci, Lunar Castle Admiral. Wow, ce The World of Wow. În caz că nu se înțelege. Ce avem o statuetă. Cam chicioasă. Aia se vrea a fi Louvre. Bine, oricum în sine, locul în sine e mițer, chicios. Să vedem cum se vede ceața. Să vedem dacă dăm ceva de ceață. Să văd un pic crestele, măcar dunga, conturul. În sfârșit m-ai adus la castel. La Palau. La Palau. Ne pardonne. Ok. Direct la lună mergem. Ok, aproape că alergăm înspre Golden Bridge. Multe dintre atracții sunt închise, dar ne și grăbim. N-ai cum să le faci pe toate, deci de venit aici super de vreme. Cable car-ul am impresia că e până la 4:30, dar nu știu sigur. Da, în altîn ordine de idei poți să te cazezi aici sus. Și Da, stai peste noapte. da, ca francezii colonialiști. Da. De ce nu? La Hotel du Paris.
Așa arată pe interior. Mega bun. Și avem aici niște oameni dezmembrați. Sorry. Mână, un cap, două picioare. Bye bye, Mana Gears. Mi-a plăcut enorm. E o bucată de mango pe un băț, așa? Cred că da. Înghețată. Înghețată, da. Mango stick. Are gust de pește. Ok. Da, are gust de pește, disgusting. Are și gust de mango, dar prima dată simți pește. Bleh. Suntem în Suntra Market, în Danang. Cercăm delicatese locale. Andrei stă să-mi ia unul din ăsta. Încă n-am zis să vedem cum e, că ea e curioasă, dar nu vrea să guste. Iar ea și-a luat un medalion, cum îi zice? Am 10 cenți de brânză cu aluat. Da, S-a exact. găsit un păr. Cârnațul ăsta e bun, e dulce sărat. Încă n-am mâncat așa ceva până acum. Vedem cum o să fie mai încolo. Dar e ok. Ok. Hai căutăm chestii mai încolo. Aluatul meu e dulce și brânza e sărată. Nu sunt foarte încântată, dar o să-l mănânc. Bineînțeles. Deci, în concluzie, dulce sărat. 2 minute mai târziu, Andreea și-a luat o bucată de caracatiță la grătar. Cum e? Spicy. E spicy. Vedeți flăcările? Da, eu nu cred că am să încerc în cazul ăsta. Ba, da. Stai că șterg. Nu, mulțumesc. Da. E ok. Vai de cap, meu, ce spicy. Dragi. Hai că ți-am dat spicy în jos. Aha. Iar mi-ar de gura 10 minute. E bun. Da, e foarte bună. E bun. E bun. Foarte bun. Am mai gustat odată. De data asta nu la fel de spicy, dar îți rămâne așa un gust foarte bun, smoky. La final. Că mi-a dat bucata pe care am ales-o eu. Sper că nu o culezi undeva de pe jos. Faci asta? Da. De bun e bun, nu? E bun și pare fresh. De acum nu o să mai pun la masă înainte să... Vreau să văd acolo că mi-o pune pe... Da, pe care am ales-o. Ok. 3 minute mai târziu ne-am luat niște coșuri de orez cu grăunțe și un sos de chile, evident. Hai să vedem cum ne descurcăm, ca găinile. Astea nu sunt ok, că se despică. Mamă, ce bine Le dau mult coșul de pe foc. Nu le închid.
Da, Andrei nu se poate abține. Dulce. Cu gust de porumb. Bag-o în chili. Da. Mai bun? Da. Mhm. Da. E iute tare? Mhm. Ok, deci e iute. No, hai să mâncăm și noi. Confirm că sunt foarte bune, mai ales cu chili. Nu schimbă total gustul. Însă sunt delicioase. Sunt chestii simple, delicioase. Super. Jumătate de oră mai târziu ne-am luat un platou, un homar și 2 creveți și Două razor clams. 2 razor clams. Două scallops. Da. Sau un scallop, nu știu. Au sos de usturoi. Am plătit 250.000 de donji, ceea ce înseamnă 47 de lei. 47 de lei pentru întreg dish-ul. Da. Îmi doresc să fie ok. Nu sunt foarte confortabilă că mâncăm din piață. Piață. Bine, că deja am mâncat de 3 ori, dar da. Da, dar a fost altceva, adică n-ai control, nu știu cât e de proaspăt. Da. Da, o să vă ținem la curent cu următoarele developments. Da. Wish us good luck. Andreea, last words? Nu știu ce să zic. Hai să mâncăm. Hai să mâncăm. Bine. Mâncăm. Am mâncat. Era puțin la cap, mirosea puțin dubios, dar în rest era foarte bun homarul. La fel și scoica și razor clams-ul ăsta foarte bun. Foarte bun. Da, razor clams-ul ăsta e foarte bun și mă jur că pe final are gust de porc, cu slănină. Mie nu mi s-a părut că are gust de porc, deși eu nu mănânc porc. Nu, chiar nu mi s-a părut. Noi razor clams-urile astea le-am descoperit în Madeira. Și când le-am descoperit, numai din alea am mâncat. Acolo le spun limpeți. Limpețurile erau altceva, erau scoicile alea. Ah, da, scuze. Da, razor clams se chemau. Da. Nici n-am știut ce îs atunci. Ei le făceau la grătar. Și am încercat odată. Dar, gustul diferit. Și din asta sunt o grămadă de soiuri. Gustul diferit. Bucătăria mediteraneană e diferită față și cea portugheză e diferită față de cea asiatică. Scoicile astea mi se părut foarte, foarte bune. Se simțeau că-s fresh. Deși micuțe, dar se simțeau că-s fresh. Creveți. Nu, și pe ei se simte că-s fresh. Dar în schimb, homarul, eu am apucat să mănânc parte de cap, că n-am simțit decât când era prea târziu. Nu știu, sper să... Da, erau tare bine făcuți. Da, deci ar fi trebuit să dispară cam orice chestie. Da, și am luat și din sosul ăsta care e foarte iute și se spune că în Asia de aia se mănâncă iute ca să omor bacteriile. Acum eu am mâncat foarte iute zilele astea, așa că sper să fie... Știu dacă e să fie ceva minim. Avem asigurare. Hi sir, madam, do you want try something? French fry potato chip, O să fried vedem. chicken. No, thank you. Mà đưa dim sum 5 We just ate. Thank you. Da, în continuu te agațează la mese să mai mănânci Asta ceva. e foarte obositor. Eu înțeleg. Da. Așa își fac vânzarea, dar sunt foarte obositor. Efectiv se bagă în față, lângă tine, în fața ta, în spatele tău. Da, hai, cumpără de la mine, hai, eu îți dau cu 250.000, da, da, îți mai pun nu știu ce și așa cum noi am plătit homarul doar.
făcut, tipa au făcut din curtoazie, că ne-au mai pus 2 razor clams, 2 scoiciulețe, 2 creveți și mi-au făcut un platou așa. Dar, bun, nu mai vreau să mă gândesc la gustul și mirosul ăla. Da. O să fie ok. Da. Da. Acum pentru gâțica tare. Sper să nu facem videoclip de la cu 2 hours later, știi? Sau cu before and after. Bun. Olei, nu m-am săturat. Deci aș mai putea să mănânc încă un platouaj din asta. Da, eu îi spun sac fără fund. Mai ales când vine vorba de seafood. Exact. Un deget de homar. Un deget de homar. Tata, am mai mâncat de 3 ori înainte. Dar și am mâncat o plăcințică atâta Dublează. cu brânză. Da. Măcar nu știu ce am mâncat acolo, că așa atunci știu că nu mănânc brânză. O să vedem! Nu mai vreau să mă gândesc. Telefon! Mai avem de mâncat o înghețată tailandeză. Da. Și după aia... Bat copiii ăștia aici. Ia. Da. Și după aia niște jackfruit. Și ne-am cumpărat jackfruit. Din excursia în Mekong am descoperit gustul de, sper să fie la fel, de jackfruit. E bun rău. Și atât de aromat, și la miros, și la gust. Eu când am luat prima dată, am luat bucata și am mâncat, adică am mușcat, așa sămurele în mijloc. Da, așa e când nu știi. Că mama nu m-a crescut cu jackfruit. Că nu a avut jackfruit în Românica. Asta am găsit aici. Nu. Am găsit aici și foarte bun, sper să fie la fel de bun și ăsta și... Da. Bun, hai. Hai la somn! La somn. Da. Dimineața iar ne mutăm în Hue. Da, abia aștept. Da. Un loc mai istoric. Așteaptă Oxy, da. Și după aia îl duc și în Hoian. Mergem și în Hoian. Și mai multe istorii. Da, se termină zilele. Facem turul capitalelor și Hue, by the way, a fost capitala Vietnamului în trecut, așa că, da. Așa se pare că am hotărât să facem turul ex-capitalelor. Numai la adevărate nu ajungem. Da, că e prea frig. Hai la somn! Hai la somn!